Pacientul care nu vede și care prezintă hemoftalmie bilaterală este trimis de obicei pentru consult oftalmologic. Acest pacient va trebui neapărat redirecționat. Hemoftalmia bilaterală poate să fie, de exemplu, secundară decolorii retiniene. Ca regulă generală, dacă polul posterior al globului ocular nu poate fi examinat, trebuie să efectuăm ecografia oculară. Ecografia oculară va stabili diagnosticul, cum este cazul acestui pacient, diagnosticul cert de decolare retiniană cu prezența sângelui în polul posterior al globului ocular, dar și în camera anterioară. Acest pacient trebuie redirecționat. Este pacientul care, în prima etapă, trebuie să aibă un consult cardiologic. După efectuarea unei ecografii la ochiul drept, cum ați văzut mai devreme, trebuie să efectuăm aceeași ecografie cu aceeași atenție și la cel de-al doilea ochi, pentru că s-ar putea să avem tot o decolare retiniană sau, cine știe, poate o formațiune tumorală intraoculară care debutează tot cu hemoftalmie. În cazul acestui pacient, ecografia oculară la ochiul stâng îmi va decela aceeași splendidă decolare retiniană cu prezența sângelui în corpul vitros și în camera anterioară a ochiului. Pentru pufii trebuie să punem pe listă un consult cardiologic și neapărat toată bateria de teste de biochimie. Deci, de foarte multe ori, de fapt, pacientul trimis pentru consult oftalmologic este pacientul pentru cardiolog.